Hello, I'm Anna, your favorite English teacher from Englishable. Și pentru că astăzi este luni, bineînțeles că este Grammar Check, secțiunea de Grammar Check de pe pagina Englishable de pe Facebook. Discutăm acum Grammar Check 6, săptămâna 28 septembrie, 4 octombrie. Let's begin. Monday, the 28th of September, luni 28 septembrie. This has been accident in the region in the last 10 years. Răspunsul corect este the worst, pentru că acesta a fost cel mai rău. Pentru că este cel mai rău, avem de-a face cu un superlativ. Iar forma de superlativ a adjectivului bad, rău, este the worst. B1 este pentru că worse este format de comparativ. This accident is worse than the other. Iar C-ul este total greșit. Niciodată bad nu face superlativul așa, pentru că este un adjectiv neregulat. Așadar, this has been the worst accident in the region in the last 10 years. Tuesday, the 29th of September. Did you have a good time in Barcelona? And the answer for this question și răspunsul pentru această întrebare este yes, I did. Pentru că atunci când răspundem cu yes, trebuie să reluăm subiectul persoană, I, și auxiliarul din întrebare. Pentru că era did, auxiliarul pentru past simple, la short answer cu yes, răspundem cu did, auxiliarul de past simple. Yes, I had, am fi răspuns dacă ar fi fost present perfect simple, had, you had, iar ce, yes, I have, ar fi fost dacă întrebarea noastră începea cu have you got? Și atunci, did you have a good time in Barcelona? Yes, I did. Wednesday, the 30th of September. Mr. and Mrs. Persons to work together every day. And the correct answer, și răspunsul corect, is A, drive. Why drive? De ce drive? Pentru că every day, în fiecare zi, ne cere ca timp present simple pentru acțiunea repetată obișnuită zilnică. De ce drive? Pentru că Mr. and Mrs., domnul și doamna, sunt ei, adică ei conduc în fiecare zi. They drive. Mr. and Mrs. Persons drive. Drives era tot pentru present simple, dar doar dacă era doar Mr. Persons sau Mrs. Persons, he or she, pentru că la present simple adăugăm s sau es doar pentru persoana a treia singular, he, she, it, iar are driving nu este corect pentru că este un present continuous care arată că acțiunea se întâmplă now. Așadar, Mr. and Mrs. Persons drive to work together every day. Thursday, the 1st of October, joi 1 octombrie. Before they built the flats, that's where the old garage used. The correct answer is A. Răspunsul corect este A, to be. Used to be. Aceasta este formula generală pentru used to, obișnuia să. Deci nu folosim being, nu folosim to being. Before they built the flats, that's where the old garage used to be. Friday, the 2nd of October, vineri 2 octombrie. Our town is so, there is nothing to do here. And the correct answer is B. Și răspunsul corect este B, boring. Pentru că bored înseamnă plictisit și în general arată cum se simte o persoană. Eu sunt plictisită sau tu ești plictisit. Iar boring arată cum este un lucru care te face pe tine să fii plictisită. Și atunci, our town, orașul nostru, este plictisitor, nu plictisit.
Și bineînțeles că nu mergea varianta C cu more boring pentru că nu avem o comparație între orașul nostru și altul ca să fie cu more, mai plictisitor. Our town is so boring. There is nothing to do here. Saturday, the 3rd of October. Sâmbătă 3 octombrie. What? The weather like on your holiday? The correct answer is A. Răspunsul corect este A. Was. Pentru că ne întreabă cum a fost vremea în vacanță. Adică în trecut. Trebuie să folosim past simple. Și atunci, pentru că the weather este it și it se conjucă cu was, varianta cea corectă este A. B1 este corect pentru că it cu were niciodată nu se va conjuga, iar was being nici atât pentru că ar fi fost un past continuous. Așadar, what was the weather like on your holiday? And the last one și ultima, Sunday the 4th of October, duminică 4 octombrie, I'd rather you smoke inside the house if that's okay with you. Iar the correct answer is B și răspunsul corect este B, didn't, pentru că, din nou, avem de-a face cu ce vorbeam și săptămâna trecută cu subjonctivul, adică cu acea acțiune ireală în prezent. Deci vom folosi un past simple, dar nu cu sensul de trecut. Un past simple pentru a arăta acțiunea ireală din prezent. Deci, I'd rather you didn't smoke. Won't este pentru viitor, iar subjonctivul nu arată o acțiune viitoare, ci o acțiune imposibilă în prezent. Iar couldn't este nu ai putea și nu își are sensul în această propoziție. Ar fi putut fi folosit cu I'd rather, cu subjonctivul, dar în acest context nu are sens. Și atunci, I'd rather you didn't smoke inside the house if that's okay with you. Acesta a fost Grammar Check 6. Thank you! Îți mulțumesc din nou că participi în fiecare zi la provocarea gramaticală și că mă urmărești în fiecare luni ca să afli răspunsurile corecte. Goodbye! Kisses and hugs!